Și bine v-am găsit, eu sunt canalul Oarecare, YouTuber români, partea a doua. Deci întâi o să începem cu zbâr. Întâi să vă zic, dacă nu v-ați uitat la partea 1, aici avem, n-ai ce să zici, foarte bun, mid, rău, cringe, numai la el. Și toți youtuberii ăștia am pus la partea 1, adică Happy, Sneak, MidDD, Maruseancu, la foarte bine. Ok, hai să începem. Dacă vrei să continuăm acest videoclip, nu uitați să dați un like, subscribe, nu oblig. Hai să începem. M-am uitat în trecut, era foarte fain. E să dau un bun sau... Nu știu ce să zic. Un bun sau un foarte bun. Hai un foarte bun, că m-am uitat la el. Valeriu Coadă, să-i dau un bun, cam cringe, foarte cringe și cred că a copiat și ceva muzică, știu eu. Adi Ursu, tot e bun. Teozeciu, n-ai ce zici, îmi place Teozeciu, din ce mai preferat youtuber român. I-am întreabă o sănică, nu mă uit la ea. Avem Robion care îi dau la n-ai ce să zici că el zice toate chestii care se pun, adică dacă e ceva nou să zică despre el, să povestească ce e cu el sau mai este și piese copiate care îmi place. Un canal foarte bun, creativ. Asta se chiar da un 10 din 10 la acest canal. Ok, avem pisica mea. Înainte era așa foarte bun, cam maxim finită să pun bun. Avem Orange Blue, foarte bun. Challenge-ul, dar și așa cringe, dar da, foarte bun. Rodby, nu mă uit la el. Nu chiar mă uit la el. Avem povești cu Gemini la nici nu mă uit. Gami, da, foarte bun și Gami, îmi place. Avem 3 YouTuber, dar să mai punem încă niște vreo 3-4 YouTuber. Avem Psych, care e mișto, că face videoclip cu Fortnite, Antonio Picanu la el. Avem Hâț, Johnule, foarte bun. Acum să mă aduc, cred că nu mai știu câți youtuber să aduc, vin imediat. Și mai avem Nint cu încă 3 youtuberi, Mr. Concibă România, foarte bun. Și la n-ai ce zici, de astea două, o să dau n-ai ce zici, că face content cu Contribal foarte tare, dă foarte multe, cum să zic, core. Adică, de exemplu, Nocivarul Corsa, Săsami Corsa, cum să zic eu, foarte bun. Animație 10 din 10. Avem Silviu, parte din Eugen, cel mai amuzant din echipă, mi se pare cel mai amuzant, o să-i dau foarte bun. Avem Suplete pe 2 răți, care trebuie să-l căutați pe televizor, pe YouTube și să vă uitați la el în timp ce mâncați ceva bun acolo, pentru că nu o să știți ce fain e, foarte fain. Îți dă cele mai tari chestii, videoclipuri cu motocicliști versus idioți. Adică se bat motocicliștii cu ăștia care nu știu ce fac. Și de asta să zicem și în partea a doua ce am pus, n-ai ce zici, Happy, Sneak, MidDD, Maruseancu, Teozeciu, Robion, Mr. Concibă România, Suplete pe 2 roți, foarte bun, Rafael, Jocul Horror, Nocibanu, Săsami, Sină, Lucalu, Insanity, Zbâr, Eugen, Gami, Dorian Popa și Silvio. Mai avem bun, Max Infinit, iSilent, Xlader, Shelly, canalul meu vechi, Valeriu Coadă, Adi Ursu, pisica mea, Usai și Ganicus, Mid, Clolna, eu, celălalt canal mai vechi, Mițu și numai la el, The Real Red,
Zumi, Nicușor, Oana, Andreea Postănică, Rodbi, Povești cu Jimmy și Antonio Pican. Cam atâta și partea a doua. Scrieți. Nu știu dacă comentariile să fie activate, dar cam să 3 like-uri pentru partea 3. Pa!